Bună ziua frumoșii mei pești, bine ați venit dragilor, astăzi facem etalarea bonus pentru voi, pentru luna aprilie bineînțeles, însă înainte de a începe etalarea vreau să vă urez Paște fericit, să petreceți frumos alături de cei dragi și să ne vedem cu bine săptămâna viitoare. Începem primele 3 mesaje pentru voi din acest minunat oracol, valabile bineînțeles pentru toți cei care aveți, inclusiv ascendent, Venus sau luna în pești. Ok, au sărit 2 cărți, hai să vedem ce... Wow! Frica, ego și frică, și la Scorpion am văzut aceeași carte ca prima carte. Avem o persoană de încredere pentru voi și mai avem dualitate și umbră. Fericire la capătul cărților. Pentru peștii care nu sunt fericiți, am o veste proastă pentru voi, dragii mei. Atâta timp cât voi sunteți în dubii și trăiți în frică în ceea ce privește persoana voastră, nu veți fi niciodată fericiți. Atâta timp cât trăiești în dubii și trăiești în frică și nu ai încredere în altă persoană sau în persoana de lângă tine, dacă tu știi că ai de-a face cu o persoană corectă în care poți avea încredere sau ți-a dovedit, da, într-un fel sau altul, că poți să ai încredere în ea, dar tu încă mai ai frici și încă mai ești să cred, să nu cred și așa mai departe, nu vei fi fericită alături de această persoană. Așadar, mesajele pentru tine sunt să ieși din această frică, să ieși din această umbră, din această dualitate. Dacă tu vrei să fii fericit, la rândul tău trebuie să faci o muncă pentru a putea ceilalți să aibă încredere în tine, da? Să devii o persoană de încredere. Așadar, e de muncă ca la toată lumea, toți trebuie să muncim. Hai să vedem alte mesaje pentru voi. Avem cavaler de bâte care vine și spune așa: uneori trebuie să fii dispus să încalci puțin regulile. Pentru peștii care sunt așa de casă, pentru că sunt mulți pești care se polarizează la cealaltă zodie, de pe polul opus, adică la Fecioară, sunt foarte mulți pești cu capul pe umeri, cu picioarele pe pământ, responsabili și așa mai departe, și care nu încalcă nicio regulă, nu omoară nicio muscă. Însă sunt persoane de încredere, însă trăiesc într-o umbră de frică, trăiesc în umbra celuilalt. Aici e momentul să începi și tu să încalci un pic regulile, dacă ești acest gen de pește polarizat pe zodia Fecioară, da? Dacă tu ești persoana care trebuie să înveți să dai, ca ceilalți să aibă încredere în tine, da? Să muncești cu ego-ul tău, de exemplu, pentru că dacă ai un ego foarte mare și tu ești așa foarte dual și acum dai încredere, acum zici că acum faci lumea fericită, după aia ia uite, fugi, vrei libertate și așa mai departe, pentru că există și această altă fațetă a arhetipului pește și aici vorbim despre uneori trebuie să fii dispus să încalci puțin regulile, dar să le încalci puțin, nu le mai încălca atât de mult. Regulile vieții sunt despre a ne conecta, despre a căuta fericirea cu adevărat, nu a căuta doar fericirea care pe mine mă face, adică doar, nu știu, ceea ce îmi place mie să trăiesc. Vreau să trăiesc liber și fericit în același timp. Liber și fericit depinde acum, fiecare, înțelegem într-un fel anume fericirea, însă aici e vorba despre a încălca mai puțin regulile decât le încalci. Fii și tu o persoană mai cu capul pe umeri, mai cu picioarele pe pământ, încearcă să vezi ce frici ai de fapt, de te face să fii atât de dual. Mai avem un cavaler aici, cavaler de spade. Fii ambițios și urmărește-ți fiecare vis.
Fiecare dintre voi știți la ce se referă acest mesaj. Poate că nu ești suficient de ambițios să duci până la capăt un vis. Dacă visul este, hai să zicem așa, să ai parte de o viață fericită lângă persoane de încredere, poate că nu ești atât de ambițios și trebuie să începi să-ți implementezi aceste calități care trebuie să le avem cu toții. Da? Cavaler de bâte, cavaler de spade. Cavalerul de bâte este inconstant, este foarte, hai să-l numim așa, flușturatic, e foarte îndrăzneț, îi place riscul. Cavalerul de spade, nu, lui ăsta îi place să rezolve lucrurile, lui ăsta e mental, e calculat, e mai furios așa din fire, are limba ascuțită, cum îi zic eu. Trebuie să le avem pe toate în noi. Așadar, dacă tu cauți să fii fericit, indiferent ce înseamnă fericirea pentru tine, trebuie să înveți să implementezi și ambiția, trebuie să implementezi și această încălcare a regulilor cu moderație sau să înveți să le încalci dacă ești mult prea corect față de alții. Să fii mai ambițios, da? Și avem caleașca. Nu vei ajunge niciodată nicăieri dacă stai pe loc. Poftim, ce vrei să zic? Nici nu are nevoie de explicație această carte. Atâta timp cât nu ne mișcăm, indiferent că ne mișcăm încet. Uite, aici avem o persoană care merge cu bicicleta, da? E pe bicicletă și lângă bicicletă ca și cum face concurs cu un melc. Avem aici un melc. Sunt perioade în care poate mai bine să stăm locului și sunt perioade în care trebuie să începem să avansăm încet, încet. Așa, ca pe bicicletă, că nu poți să mergi cu 50 la oră pe bicicletă, da? Pe bicicletă de asta, așa, de mai ieftină, să zicem. Mesajul foarte clar. Nu vei ajunge nicăieri niciodată dacă stai pe loc. Și aici avem mesajul de fericire. Poate ai niște frici interioare, nu zic că nu, aici avem mesajul frică. Avem dualitate, multe umbre. Caută-te și vezi ce se întâmplă de fapt înăuntrul tău ca să poți să ajungi să trăiești această fericire, pentru că practic pare că asta cauți. Avem justiția aici, foarte tare. Rămâi la adevărul tău și totul va ieși bine, spune mesajul. Acum depinde care este adevărul care ni-l spunem, pentru că mintea noastră ne inventează foarte multe lucruri, da? Ce-ți spune ție mintea? Pentru că aici pare că ai foarte multe temeri și frici. Frica să te deschizi dacă ești un cavaler de bâte și încalci regulile tot timpul, dacă ești dual, da? Povestea pe care ți-o spui, adevărul pe care ți-l spui poate fi nu vreau, domne, eu mă simt foarte bine singur, îmi place să fiu liber, sunt fericită așa cum sunt, sau povestea pe care ți-o spui este cea de mi-e frică să îmi iau viața în mâini singur, de exemplu, sau singură, mi-e frică să încalc regulile, mi-e frică să îmi urmăresc visele, mi-e frică și stau tot timpul pe loc. Așadar, dragii mei, pentru fiecare dintre voi e diferit, însă voi puneți mesajele acolo unde se potrivește în situația voastră. Hai să vedem mai departe. Îngerii iubirii. Conversație cu inima deschisă. Până nu ne deschidem din punct de vedere emoțional și nu avem conversații profunde, nu putem să schimbăm nimic în viața noastră, inclusiv în relațiile noastre nu se va schimba nimic. Exprimă-ți iubirea, poftim. Eu știu, peștii sunt zodie de apă, însă și aici avem separare sau despărțire. Sau nu neapărat separare sau despărțire ca, hai să spunem așa, divorț. Avem o nouă iubire. Dragii mei,
Unii dintre voi, cei care aveți o relație, e posibil aici să existe varianta de o despărțire. Dar unii dintre voi ați fost la distanță, căsnicia voastră a fost la distanță, unul e într-o țară, unul e în România. Ce s-a întâmplat? Pentru că e posibil pentru unii dintre voi să fie asta. A intervenit o altă persoană în viața fiecăruia dintre voi sau a unuia dintre voi cel puțin. Fricile sunt foarte mari pentru unul dintre voi. Încercați să purtați niște măști, ca și cum nu, ca și cum adevărul tău nu e, adevărul tău este nu e adevărat, mă fac că nu văd, nu, această realitate nu există. Care e misterul în această relație? Pentru că aici văd o nouă iubire, unii dintre voi ori v-ați îndrăgostit de altcineva, ori partenerul de viață s-a îndrăgostit de altcineva. Aici e nevoie de o conversație cu inima deschisă. Exprimă-ți sentimentele, ori îți iubești partenerul de viață, ori persoana nouă pe care ai cunoscut-o. Sau dacă tu ești partenerul peștelui, exprimă-te, vorbește cu el și spune-i ce simți, ce se întâmplă. Aici, cu mesajul separarea, spune că se anunță o perioadă la distanță de partenerul de viață. Poate n-ar strica cei care sunteți confuzi aici, pentru că există o dualitate. Cei care nu știți ce să faceți, mergeți un timp și stați singuri ca să vedeți dacă găsiți răspunsul la întrebările voastre. Stați de vorbă cu voi, fiți sinceri cu voi și vedeți ce vreți de fapt. Pentru cei singuri, de exemplu, aici avem conotația o nouă iubire, da? O nouă persoană care apare în viața ta. Poate fi. Acum, dacă voi v-ați despărțit recent, toate aceste relații tampon, le numesc eu, sau pansament, nu știu cum se zice românește, dar aici se numesc tampon. Tampon, nu tampon de menstruație, ci, nu știu, așa, uite, intrăm, ne-am lovit unul de altul așa cumva, da? Ne-am tamponat. Și dacă tot bate inimioara, hai să încercăm. Dar nu sunt, relațiile pansament nu sunt tocmai relații care pot să ajungă undeva. Pot ajunge undeva doar dacă aici fiecare dintre noi ne deschidem emoțional față de celălalt. Dacă ceea ce ne ajută relația asta pansament este să ne simțim protejați, să ne simțim înțeleși, nu știu, după o perioadă poți să observi că nu vă mai leagă de fapt nimic. Așadar, fiți sinceri de la început, exprimați-vă emoțional, să aveți toate șansele să cunoașteți pe altcineva, însă dacă v-ați despărțit recent, nu recomand. Nu recomand decât dacă vă deschideți cu adevărat. Nu să faceți pe victima, da? Nu să începeți să ziceți, aoleu, doar ce m-am despărțit, dar știi, uite ce mi-a făcut, m-a înșelat, Nu e pentru asta, pentru că oricine poate să-ți spună orice la început. Știm foarte bine că oricine poate să zică orice. Aici, da, avem conotație de o persoană de încredere, însă atâta timp cât intrăm în relații cu frică sau cu răni și cu umbre, adică cu jumătăți de adevăruri, va fi complicat. Eu nu pot să spun altceva. Și asta se vede cu ochiul liber în realitate, nu e vorba că ne spun cărțile, da? Avem inimioara, o nouă iubire, dragii mei, da, pentru unii dintre voi, într-adevăr, aici vorbim despre o nouă relație. E cu iubire, e cu fericire, avem inimioare pe aici, da.
Dacă vă deschideți, dragii mei, aici avem inimioare și iubire cu adevărat. Avem mesaje pentru voi, o surpriză. Poate o declarație de dragoste, de ce nu? Și avem dintele, control și schimbări. Acum, aș spune că de controlat nu putem să controlăm absolut nimic, este doar o iluzie. Cei care cred că controlează ceva se păcălesc singuri. Cel mai important lucru este să înțelegem că trebuie să învățăm cu toții să facem schimbări. Așadar, indiferent ce se întâmplă în viața voastră, indiferent cât de mult încalci regulile sau cât de puțin le încalci, indiferent cât de mult ai suferit sau suferi, cât de multe frici ai, cât de dual ești, indiferent de toate aceste lucruri, dacă nu conștientizezi că trebuie să faci anumite schimbări și că nu trebuie să mai stai pe loc dacă vrei să ajungi undeva, cred că s-a înțeles. Aici avem o conotație de fericire pentru unii dintre voi. M-aș bucura să fie pentru cât mai mulți dintre voi, însă să fie o fericire conștientă, în care să nu mai intrați în relații la fel cum intrați înainte. Trebuie să existe o schimbare din punct de vedere emoțional. Schimbarea are de văzut cu deschiderea emoțională și exprimarea emoțională. Da. La capătul cărților avem bătrânul. Poate o să fie o diferență de vârstă între voi, poate fi. O diferență destul de mare, poate fi. Eu nu spun aici că o să aibă 80 de ani și tu 20, Doamne ferește. Nu, aia nici măcar nu e relație, e clar, da? Dar, poate fi. Sau, dacă nu este o diferență de vârstă, poate fi o diferență de maturitate. E foarte matură acea persoană, fie bărbat, fie femeie, nu contează. Vorbim despre o maturitate, înțelepciune, da? Hai să vedem alte mesaje pentru voi. Protestează. Dragii mei, unii dintre voi, cei care trăiți în frică, cei care nu încălcați nicio regulă, cei care am zis că vă polarizați pe partea asta cu fecioara, voi trebuie să vă ridicați în picioare și să ziceți, gata, nu mai vreau așa. De-aia aici vedem o separare, un divorț. E posibil pentru voi să fie acest mesaj. Pentru ceilalți e posibil să fie e vorba despre a protesta împotriva tuturor acelor frici în spatele cărora tu te ascunzi ca fiind fericit. Cei care încălcați foarte multe regulile și care sunteți foarte, foarte ambițioși aici și sunteți duali și poate, da, nu știu, așa, cuceritorii, e vorba de a protesta de a avea curaj să faci schimbări, nu protestat, ci să protestezi. Tu trebuie să-ți dai seama, să te vezi, să vezi că tu nu ai conversații cu inima deschisă față de nimeni. Ești doar pentru tine, într-un fel sau altul. Aici avem cuvântul ego, da? Wow, avem șarpele, era să zic. Avem rechinul. Înnoată departe de această situație. Poate fi un teren periculos. Depinde cum se începe această relație, pentru că aici e despre o relație. Depinde cum se începe această relație. Se începe din frică, se începe din umbră, din nevoia de a fi acea relație pansament despre care vorbeam. Pentru că aici
Da, poate părea că este, vai Doamne, o iubire sinceră, însă există un pericol aici. Aici ca și cum se spune, când simți pericolul, protestează. Nu mai sta și înghiți, pentru că aici, practic, tu îți încalci principiile umane, să zicem așa, da? Da, foarte interesant. Și poți să manifesti îți poți manifesta toate dorințele. Care sunt dorințele tale? Tu poți să manifesti în viața ta o persoană sinceră, de exemplu, dacă tu ești o persoană sinceră. Dacă ești o persoană de încredere, bineînțeles că vei manifesta persoane de încredere. Dacă ești un rechin, vei manifesta doar persoane sensibile, slabe, de care probabil îți vei bate joc. Da? Ca să ne înțelegem. Dacă ești acea persoană care nu încalcă niciun fel de regulă, probabil că e posibil să atragi persoane exact invers, care încalcă toate regulile. De-aia este nevoie aici de o schimbare, de-aia este nevoie de a face un pic de ordine, îmi vine să spun, pentru că există prea multă dualitate, există ego pentru unii dintre voi, există prea multe frici pentru alții dintre voi, nu există o încredere totală sau o construcție sănătoasă. Da? Trebuie făcute anumite schimbări. În viața unora dintre voi n-are cum să fie pentru toată lumea. La capătul cărților avem nu te subestima. Da. Dar nu te subestima, dar dacă vorbim despre o persoană cu un ego inflamat, eu nu pot să zic nu te subestima. Eu zic uite-te și vezi ce faci în jurul tău cu restul lumii. Pentru că nu ești singurul om de pe planetă. Faci rău altor persoane. Mai ales aici dacă vorbim despre o persoană care este într-o relație, are un amant sau o amantă și dintr-o dată se trezește că s-a îndrăgostit sau că le iubește pe amândouă. Avem dualitate. Ce faci cu aspectele astea? Adică despre ce vorbim? E o problemă mare, du-te la psiholog, da? Cam asta e, nu pot să zic altceva, dragii mei. Vă pup! Ne vedem data viitoare. Ceau!